Salutări! Bine v-am găsit! Azi o să fac niște topuri de film. Primul top este Mobizone for Samsung. Dacă nu aveți Samsung, o să vă arăt mai pe scurt. Și al doilea este Screen Record. Este bun. Nu. Și al treilea este Record HD. Și al treilea este al patrulea și al treilea este Mega Scratch vânere. Și al cincilea este Screen Record gratuit. Dar vreau să vă spun mai pe scurt. Dacă nu vă merge Mobizone for Samsung, dacă nu aveți telefon Samsung, stai să vă arăt cum să descărcați update. Deci, scrieți Download update-ele, eu l-am instalat pe acesta, dați pe acest rezolv și dați instalare. Și de pe update căutați, scrieți aici Mobizone și găsiți aici unul cu care filmez eu acum. Este bun. Trebuie să dea că este un Mobizone destul de bun și nu cred că o să vă înșelați de ele. Dacă nu aveți Samsung, dacă vreți să vă puteți instala Mobizone. Da, cred că asta este primul episod din seria noastră și o să terminăm acum.